Urmărești ce se întâmplă acum în Ucraina? Da. Te interesează Interesează, viața politică? конечно. Da, dar păi dacă ei ar și la Vilnius ar și Iscalița, păi era mai ușor și noi hotărâm cu Tiraspol. În relația cu Uniunea Europeană? Da, dacă noi Iscalit, gata. Dar crezi că în locul lui Ianucovici ar putea să vină alții mai de treabă? Păi, cred că or să fie alții mai de treabă. Chestia între aceea că tot Crâmul acolo sunt ruși. Dar cât e Crimeea față de Ucraina? E o mică parte, nu? Undeva aproape jumătate de Da. ucraineni. Aproape de jumătate de ucraineni și ei sunt contra, конечно. Ei vor cu rușii. Ucrainii vor cu Europa. Dar și este chip să se rupă Ucraina. Este chip să cum să rup la noi, Tiraspol. Este chip. Rușii nu cred să dă acolo flota la Marea Neagră. Flota rusească acolo. Da, mă, tu ai fost pe Ucraina? Cu închisorile? Am trecut prin Ucraina. Pe la Odessa ziceai că. Da, am fost la Odessa. Nu, asta o putea, știi, m-am dus prin pușcăriile astea. Prima a fost Odesskaya târma, a doilea Harkovskaya târma, a treilea Ruzaevka. Dar restul tot în vagoan, pe drum. Deci ai amintiri despre Ucraina numai de după gratii. Da. Nu, așa am fost. Eu la Odessa am fost. Unde am mai fost? Am fost și la... Ca turist, ca vizitator, n-ai stat mult. Nu. Nu am trăit în Ucraina. Dar așa am fost. În Kiev am fost, în Odessa am fost în Lvov, Dnipropetrovsk. Am închipuire de... Crezi că au viitor european? Da, eu cred că ar să intre în Europa. Or să desfacă în două, cum noi, cu Tiraspol, dar tot o parte ar să intre în Europa. Dar Rusia ce o spățească? Dar Rusia o să rămâne numai cu lor la ruși. Era bine că acolo au toate zavoadele. Lucrează la ruși. Ucrainești. Ucrainești, da. Da, așa cu flota acolo, dacă rămâne tot Ucraina împreună, apoi n-au ieșit de-am rușii acolo cu flota lor la Marea Neagră. Și-a fost, am văzut, dar și-o să fie... Da, și-a fost o trecut. Nu, ar fi buclucă. Și că rușii nici într-un caz n-ar să dea Crâmul. Dacă dă Crâmul înseamnă că dă flota atât. Deci vărsări de sânge s-ar putea să mai fie. Da. Păi aici, deși armata asta șede, că eu plănuit-o până înainte, pentru năpădenie la Ardeal. Asta, de ei nu vor să iei de aici. Ca să ataci ce? Cum? Pentru năpădenie, atac unde, în ce direcție? Armata era pregătită. La Ardeal. Ardeal. Da. Te referi la România. La România, parte și Da, părțile astea tot România, dincolo de România. Uite, aici e o plănuit pentru dânsi bine, конечно. Păză pe tot locul. Dacă altceva aici e imediat, îi bat de aici, din terasă, unde trebuie. Complicată situația noastră, dar... Da, e foarte complicată. Și rușii nu vor să
să las puterea, asta e putere mare pentru dânsii. Te referi la rușii din Rusia sau la rușii de la noi? La rușii din Rusia. E la rușii de la noi, конечно, noi suntem, factici, noi suntem ocupați de ruși. Păi deși noi avem așa probleme mari în Moldova? Pentru că rușii de la noi sunt spoltșori, îi trag la ruși, înapoi, să ne dă și pe noi, nu vedeți? Câți ani de de când suntem ocupați și ei nu știu limba moldovenească. Unii. Dar chiar în Parlament, dacă vorbesc, pe rusești. Cui trebuie, pentru cine vorbesc ei? Câțiva. Foarte mulți ruși s-au integrat, vorbesc românește. Valentin Krylov, de exemplu. Da, sunt mulți și Șelin vorbește românește. El pretinde că e moldovenească, dar e tot acolo. da. Nu, ei vedeți că deși ei nu au învățat limba, pentru că ei vor înapoi în Soiuz. Și și în Soiuz nu trebuie limba. Apoi atunci era limba rusă. Era limba rusă. Și nu se întrebuința limba. Unde te duceai orice document înainte era în limba rusă. Literi de chiriliță scriem.